împășumate cu țipete răgușitoare, ci prin bune comedii, cântece și veselii, care fac adăuitării negurile spărări. Sunt director și voiesc, actorii mari se întâlnesc, iar pe muza teatrală sovă națională, foc blânzi, fermecători, cu dinți albi și mușcători, cu flori mândre pe cosițe și cu râsuri pe gurițe. Paigoare cu de mătasă, cârtița groapă, ursul bărlog, morunul în apă își face casă și sărămândra trăiește în foc. Eu n-am nici casă, nu am nici masă, nici cât o plantă nu am noroc. Sparanga însă-și crește sub leasă, eu rădăcină nu prinde loc. Și eu
și nimeni să nu se apropie, că va fi contaminat și pus și el la carantină. Domnule doctor, domnule doctor, mai multe persoane au sosit și ce ar fi examinate. Prea bine, iată, vin. Ei, dar pe mine cum o lași? Și pe mine, și pe mine, și pe mine, și pe mine, și pe noi. Ho, v-am spus, toate la carantină. La carantină! Doamnelor, binevoiește a venit ca să vă instalăm în vagoanele carantine. Poate să o îndeși, că nu o să o încapă. Dar, chiar vă rog, vă voi alege un vagon mai confortabil până se vor pregăti răcile. Titi! Cu bună chirița! Curtesanul meu de la Paris. Și veșnicul dumitale adorator. Alo, alo! Domnul! Carantină, carantină. Domnule inspector, mai departe! Nu te apropia de cucoană. Știi? Am ordine. Bine, bine, fii pe pace. Ești inspector, mă. Și nu mai sunt vestiți. Sunt supranumit microb, inspector sanitar, pentru că sunt ucigari de microb. Ia lasă la pustie pe microbul ăla. Gândește-te, Fintic. Finticul meu de la Paris. Ți-aduce aminte? Poate Finticul tău de la Paris. Ai asta cine? O șcufloare. O și? O șcufloaie. Parisul, ce mai viață ai? Boade Bloni, Champs-Élysées, șampanie, petreceri mii. Alo, alo! Domnul! Carantină, carantină. Da, cancanul, cum îmi jucai, de-ai speria francezii. Ridicam și eu piciorul sus ca banepistele alea, uite așa. Dar acum mi-am venit în fire, bătrână toată și după pensie. Și răscoaptă prea mult. Și căzută din copac, de-o ridica piciorul, s-o vedea eternitatea. Mă duc la București să mai iau parale, că am rămas numai cu 500 de Napoleon să plec ăsta. Alo, alo! Domnul! Carantină, carantină. Vai de mine, 500 de Napoleoni? Coana Chiriță, o dă mie să culeț, să ți-l țin eu. Vezi să nu umble pașoada la suculețul dumitale, atunci să vezi circ. Ce-a zis asta? Fugi de aici, pungașule. Cu Coana Chiriță, mai fermecat. Nu mă nebuni. Te iubesc, te zăvesc, te ador. Taci, că mor. Leavator. Cam bătrânică, cam copticică, dar la bani, stup. Hai, da, stup. Cu amoare, cu ardoare, inima ne rupe, hai da să ne pupe. Chiriță, ești belă. Ești chiar fără limite. Și a tale belețe mă scoate din minte. Ești belă și chipul străbda să belește. Și anima-n belă am învesezește. Te-am cu pasiune, te-am cu ardoare. Și amoarea vibrează lângă ta cu doare. Te-am și de acum viața mea toată va fi pentru tine o ficiolată. Păi, oficionează-mă, căfane, dacă tot se belește. De acum ești a mea. Alo, alo! Domnul! Carantină, carantină. Domnule inspector, mai departe! Nu te apropia de goană, știi? Am ordine! Ia ca păcatul. Domnule inspector, te-am prins. Oho, imediat o violează și pe panoramă. Așa, ce reguli a violat? M-a luat în brațe. Și ce a ieșit de acolo? E, Tina. Domnule inspector știe ce are să pățească dacă ai molipsit! Dacă e așa, îl țin eu acum în brațe. Să vină doctorul! Să vină doctorul! Ce este? Ce este? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Domnule doctor, priviți, domnule inspector microb, violează legile carantinei. Ce va să zic asta, domnule inspector? Astfel respecti dumneata prescripțiile sanitare. Știi la ce ești expus? Știu și mă supun. Bucoanele, împotrivirea dumneavoastră nu mai poate fi suferită. Am fost destul de rădător și indulgent. Deci supunerea dumneavoastră este un scandal și o pildă rea. Ei, lasă! Că-mi dacă îi dă un pic de pildă și lui Flintică ăsta. Ce-a zis asta? Fu! S-a sfârșit, plec la București. Plecăm. Și eu vin. Nu! Plecați după 8 zile de carantină. Panorama carantină? Asta dacă o vedie. Fă nicio ceasă! Să mă puie să dorm pe paie ude! Domnul Stacu, panarea brusca, bine, fii pe pace! Și să plătesc 5 lei pe picior de găină? Și să-mi dea să beau apă fiartă și nerășită? O înrăciu o coadă, o înrăciu o bine, fii pe pace.
și să dau 50 de bani pe ferii de pâine, nu voi. Plec! Plecăm! Și eu vin. Nu! Nu plecați nicăieri! Stați în carantină! Să nu vă apropiați, că vă prăvădesc pe toți. Priviți! Aici am bacilul Hoc, grozavul bacil al vestitului Dr. Hoc. Bacilul Hoc, bacilul Hoc! Un pas să nu faceți spre mine care pe voi toți. Bacilii de aici sunt mai mult de 100. Bă, leu, mai mult de 100 și pe loc va ducă toate năpădelile. Nu-ți face păcat cu bani! Măi, bacililor, ăsta fac ce măria cu voi. Ismene sunteți, nu bărbați, șpirhozăni. Căci vai de voi. Luați-le pe ele, băieți! Bacilul, doamne, doctor, bacilul! Așa, așa e unul și l-ați fugit. Poate mă mușcă bacilul de tropețică. Vă poruncesc, la carantină! Bacilul, doctore! Las că vedem noi! Iată-te părăsit, fără un ajutor. Ridică-mă acum cu sână dacă pot, dacă ai cu șini. Poate cu un cric sau cu macaraua o ridici pe grasă. Nu-ți place macara? Oare, să lăsăm urmă, faci-le prea mult, să vorbim serios. Știți prea bine că vacilii se pot vedea doar la microscop și nu te poți ține și vedea niște porcărele. Știu prea bine. Și ce aveți voi instituțiile alea e o porcărie. V-ați lipitori? Ai speriat pe proștii aceia care sunt înfricoșați de numele de bacil fără să știe ce era un bacil. Ce ne pasă, voi? Suntem liberi și plecăm. Plecăm! Și eu vin. Gândiți-vă că mă compromiteți. Aceea am răspundere mare. Pierd cariera, poziția. Trebuie să mă gubesc eu și lasă-mă să plec. Dumneata mă insult? Crezi că sunt din acei care sunt conștiința și onoarea? Eu sunt doctor. Dumneata crezi că totul se cumpără? Totul, doctore, mai ales la noi. Aici zice bine balabusta. Lichitori, sugă sângilili. Nu mai vezi polilii, nu mai vezi polilili. Când îți spui lichitori, dacă dai un ban, Disprețuim tot ceea ce este național și persecutăm opinia publică. cine te vede cu geamantanul, luând o hoșmatot la picior, privind cu milă zice, sărmanul, iată evreul rătăcitor. Cine m-ar vedea cu trăierând cu valiza pe spinare, ar putreza poate a crede că sunt un vagabond. Sunt un soi de vagabond oficial, un membru al birocrației statului român, aruncat din post în post ca o mică. La început am fost rânduit subprefect, deci de la Caul am plecat zicând nevestii să vândă tot și să vină după mine în Basarabia. Dar hai să sfârșim. Da, să sfârșim. Vorba lungă, să rășim ung, eu plec. Plecăm! Și eu vin. Să-ți iasă din minte. N-ai cu cine să mă prește nimic să te asculte. Te șed, am emploiații mei, care știu ceva să zică la bacil. Încearcă când scot ochii cu unghiile. Până, vreți scandal? Da! Vrem scandal cu orice preț! Atunci scandal veți avea și apoi toți vor asculta că le voi spune că i-ați înșelat, că nu aveți niciun bacil, că i-ați speriat cu lipitori, că v-ați bătut joc de ei. A, și cine o să te creadă? Las că vedem, vin eu de hac. Ia cheamă, dar ne tu de gol, să vedem cine o să-i creadă că astea sunt lipitori. Ba o să mă creadă, puțin îmi pasă. Argă pe grasă! Soldați, soldați, să fie toți! Da, să fie tot! Ce-o vedea râsul dracului! Alo! Domnul! Carantină! Soldați, oamenii vreau să scape de carantine și să fugă, v-am înșelat. Ăștia nu-ți bacili. Lipitori! Stai, lipimucilor! Adică ce bun parașutele astea pe fețele voastre, de nu mai știți de voi! Luați-le pe ele și pe microb și haideți la carantină! La carantină! Primesc, hai la carantină. Dar în cărtea nu voi merge singură. Voi să iau un tovarăș. Sfinti, te-am lipsit, vină, ești al meu. Haide, draga mea. Soldat, te-am lipsit. Vino, ești al meu. Bun.
Câmpitule, vorbește gura aia proastă fără tine! Zi doar două perne mari, că ajunge! Mă scuzați, madame, zic că două perne mari, că ajunge. Aoleu, mă fi murit pe el cum o lepsit. Numai de două n-aveau numele. Unul de optică Și celălalt de lingoare. Aoleu, ce primești, am căzut! Nu te tulbura cu coană, pune-ți lucrurile pe care încerca să le speri. Mișeilor, am să mă jelez miniștrilor, că toți îmi sunt rude. unul de unchi, doi îmi sunt verzi, ceilalți de tot. Îmi temniți, am să mă bag pe tot și ne e foame. Liniște cu coana, liniște și dacă vreți să vă aduc ceva, am să vă aduc tot ce e mai bun. Tot ce e mai bun. Tot ce mai bun. Ia uzi, măi, tot ce e mai bun. Dacă am dreptul la pensie. Cum să nu am? Câți vă dovediți trei bărbați? Am avut eu 3 bărbați, toți înăngălățați și toți răposați. Pentru acei 3 răposați, trebuie să vă ajutați. Pensii să-mi dați. Pensii bună să-mi dați. Dacă sunteți botezați, degeaba cer pensii. Degeaba cere pensie. Mai lasă-ne cu pensia! Nu, nu vreau nimic, că sunteți în stare să ne otrăviți ca pe cățcani. Vai de mine! Să ducă la pușcării după ce am scăpat din Paris de anarhiștii ăia cu bombelor dinamită. Da, și eu pe bulevard. Un sergent care m-a luat de tot dinamitoarcă de alea. A pus mâna pe săculețul meu, gândind că am bombe ascunse. Da, și pe mine. Abia m-a lăsat după ce am arătat că săculeț nu aveam decât pașaportul și paralele. Și eu, Napoleonii mei. Și eu la Londra am vrut să dau câțiva bacșiși după obiceiul nostru de aici, dar era să o pățesc rău că englezul s-a mâniat zicând că l-am insultat și era cât pe să mă ducă la secție. Dar i-am cerut pardon și i-am spus că la noi așa e obiceiul. Da, roșii sunt englezii ăștia. Auzi, să refuzi bani? Și noi umblăm după pensii de 3 ani. Dacă eram în București, se duceau dracului toți banii. Nu știu ce sunt, am un așa la inimă. De foame, de foame. O fi, poate de unde s-a mâncat ieri dimineață. Ne e foame, ne e foame, ne e foame, ne e... Oare, aduce-ne mâncați. Supă de tărât. Și da! Ghiveci după moda lui Brest. Și da! Spanac cu boabe de muștar. Și da! Pui în frigane, aveți scos din găoace. Și da! Găină bătrână care face treabă bună. Și da! Ostropel de lame de gâscă. Și da! Ciulama de ridic negru. Și da! Tuslama turcească. Și da! Anima de pupăză. Și da! Cioci fric de la cuptor. Și da! Omlecă de dubleac. Și da! Destul stai că m-ai prăpădit. Dați-i și un chintal de pâine. Mai sunt încă 50 de feluri. Tot astea? La fel de gustoase și de delicioase. Îți foarte mulțumesc, dar nu primesc. Poate ai un pui fript să-mi dai sau o fleică la grătar. Ui, sunt cu... Că e o mână microb. Iar carnea e plină de bacili. Dar am o păicăriță cred. Ea cu 2 ani. E plin de gata. Și băiată. Ei, dă-mi-o! Bucuros. 100 de euro. Ce face? 100? Nu cumpăr. Așa sunt prețurile pe aici. Du-te, dracului, pungașule, mai fi noi pâine de foame. Nu, nu vreau nimic, că sunteți în stare să ne otrăviți ca pe câțcani. Cu coană, și pe pace. Am îngrijit eu de dumneata. Ce văd frintic, dar de unde ai ieșit? Apoi, ai, dacă m-a pus și pe mine la carantină. Sunt închis aici, în vagonul de alături. Ce bine îmi pare că te-am ca tovarăș, treci din partea mea. Nu pot. Te despărțești și închiși cu zăvoare. Dar iată ce o să ne consulăm. Cu ce? Cu ce? Arată-mi consularea. Cu niște mezeluri bune ce le am aici, în coșulețul ăsta. Ce spui frintic? Uite, icre, șuncă, brânză, ouă și atât. Prostălăul ăsta n-a ieșit din fundul grădinii. Dacă și icrele smezel, atunci piperul cereală. Să trăiască frintic! Te-aș pupa cu dulce dacă n-ar fi o trecere astea. Până să ne pupăm, poftim să păpăm. Nu pot să mai aud. Că-mi vine rău. Nici nu mă mai uit.
Ce ne întărește, ce ne veselește. Ba chiar ne velește. Flindic, Flindic, cum scăpăm de aici? Răbdărică, răbdărică. Știi că ai ras cu răbdarea ta, dar tu ai ședea aici noaptea asta până mâine mă găsești moartă. Uite, am înghețat, tremur de frig. Velește-ți, n-ai ceva pe acolo. Aia, că am o placmă buturoasă să mă velesc cu ea, că n-am ce face. Am cutreierat lumea întreagă și am păzit 1001 de șoti. Dar șotie ca asta nu mi s-a mai întâmplat să văd. Simt că leșin. Bine. Simt că leșin. Ține-mă cofane să nu cadă. Dacă pică asta, apar crevase în Măciorova. Nu leșin la cucoană, că-mi pare că am scăpat. Scăpat? Ce spui, scăpat? Striga așa tare, să nu ne audă cineva. Scăpat cum? Ce fel? Iată scăparea noastră. Vezi? Ce să văd? Ce sărbarea? Bricomigdale. Astea sunt cheile vagoanelor noastre. Ce spui? Uitați-mi că le aveam buzunar. Ca inspector sanitar, aveam dreptul să le am asupra mea. Suntem scăpate! Spera că mă dai de gol. Bine, bine, ia ca tot. Doamne ajută! Abia răsuflă. De ce nu mă mir? Ce? Să ieșim, binișor, încetișor, să roșim, evadat, sacadat și rimat, l-a iertat, l-a păstrat, a fumat, confirmat. Vezi că dau atatist la orice profesionist. Să nu ia populist, ci doar postmodernist. Zilele astea am primit de la București o scrisoare de la mamele mele, care m-a scris să vin să le iau de la frontieră. Dar mi-e teamă că le s-au ciudat. Nu pare rău, domnule doctor. Mi-a scris să le iau de aici, de la București, dar să le găsim. Da, cu cine am onoarea, vă? Eu sunt guriță din amintesc, pe urcă coanelor. Mă doare capul! Alt mai mulțoi! Da, asta și tu. O și cu bufloaie, domnul Guriță. Din amintescu, vă rog. Din amintesc. Coanele au sosit și staci la Vârciorog. Păi, dacă au sosit, unde sunt? Că nu le văd. Peste tot! Coanele au intrat în carantină. În carantină? Mamele mele! Da, domnule, coanele vin din orașe contaminate. Paris, Londra, Hamburg. Și trebuie să le ținem la carantină. Domnule doctor, mamele mele mi-au scris de la Paris, Londra, Hamburg și că li s-a dat să bea acel vaccin al doctorului rus și sunt asigurate de orice lovitură a epidemiei. Și prin urmare, Vaccinul domnului rus nu este încă destul de aprobat. Și doar o carantină de o lună ne va asigura despre eficacitatea lui. O lună? România e țară europeană sigură, mocofane! Reguli stricte, mai ceva ca la nemți. Despre ce vorbim noi aici? Carantina o lună de zile. o lună de zile? Ești nebun să stea mamele mele închise o lună de zile în carantină? O să iasă moarte de cea. Unde ai pus, domnule? Acum, deocamdată, fiindcă bărețile noastre nu sunt gata, am pus toți bănuiții în vagoanele neîntribunițate ale drumului de fier, unde se află și dumnealor. Mamele mele în vagon o să le lipsească toate comoditățile. Doamne bătrâne învățate
jumătate cu lux. Trăiește bine. Să fiu martirizat e mai rău decât tuturor temniți. Dar bine, domnule, dumneata vrei să-l omori pe mamele mele. Ești un asasin. Domnule, nu exagera. Aci nu putem avea lux. Dar am îngrijit ca cu deosebire ca dumnealor să aibă toate comoditățile. Bietele mamele mele. Pune pus, domnule, unde le-ai pus? Vreau să le văd numai decât. Aci, domnule, în vagoanele din spate. Aici, eu nu mă vin. Vagoanele gol. Dați-i un binoclu martafoiului, că nu le vede! Domnule, acolo trebuie să fie. Eu singur le-am închis cu mâinile mele. Încă o dată spun că vagonul nimeni. Vagonele gol. Vino te vezi. Cu neputință! Ce înseamnă asta? Soldați! Să fie toți! Soldați! Alo, alo! Domnul! Carantină, carantină! Soldați! Unde sunt cucoanele care au intrat în carantina asta? Acelea care ne-au înjurat și ne-au blestemat și pe care ne-am vărât cu sine în vagon? Ticăloșilor! Ați silicit un grup de femei! Unde ne la ele norocul să le silnicească prostălăile ăștia? Apoi, domnule, mi-a cârpit două palme de eu sunt tăiat omul. Dacă erau o femeie, vedea pe treabă. Ei, dar unde sunt? Cine? Cucoanele care te-au pănuit. Și care te-a luat în brațe și te-au pupat? Ei, dar unde sunt? Uite acolo, în vagon. În vagonul nimeni! Vagonul e gol! Că doar o fi cu Amazonie. Ia camă, pustiu, ce-o fi minunat? Domnule doctor, ce-ați făcut cu mamele mele? Domnule doctor, eu sunt alarmist! Mi sunt buzonele pline cu bombe de dinamită. N-am decât să le arunc pe voi și să aproape toată carantina voastră. Ce-ar fi să asta că e? Să vezi că dă prostul cu vreo bombă! Domnule, de ce este? Nu amenința. Nu înțeleg. Să fie și prin găurele? Poate acolo începa, pindicul ăla și-a ieșit aerul din ea, care se venim. Nu sunt nicăieri, vagonul e gol! Așteptă bine vagoanele? Nu sunt stricate grafile? Nu sunt spate ușile? Nu, domnule, toate zdravine și țepene. S-au sublimat. Pune putință. Haideți cu toți să le căutăm! Da, da, să le căutăm! A pierit Chirița, s-a făcut nevăzută, să căutăm! Să căutăm! Să nu ne bază, să nu ne auze cineva, noroc că ce pe-a nopta. Eu bun cap, îl va da hainele astea și la marginea satului și nu vă mai recunoaște nimeni. N-am auzit cum alergă toate părțile. Ne caută, mai ales pe mine, apoi ce facem? Carantina e peste din surpați de jur împrejur. Am eu planul meu. Dacă o nopta bine, ne întoarcem la gară. Bun, cășarca mea de pensie și toaletele mele sunt acolo. Hati, să vezi că iau astea toaletele de la gară. Dar ce? Nu mi se cuvine pensia, n-am drepturi. Și drepturi au unde mai mult decât cocoși, decât lurca. Sărmanul cu drept, dar mai eu să n-am parte de el, că s-o sărmanul văd, vedeți-i bărbat. Câși țara e milostivă? Și bugetul e o colivă. Intrăm în sala de așteptare și când o fi să plece trenul, țuși, o tuli la București. Bravo, Critic, tu ai fi bun, nu de inspector, că de actor. Sunt carabini din cartierul latin, Ba, ești până străfan. al dumitare curtezan. Haideți repede să ne tutinăm pacific împrejur până o nopta bine. Și atunci, țuși, tuli la București. Hei, la noi, jocul actorului se la gradul cel mai înapoiat. Cele măcelărite fără mine, comedii din cele mai fine, se transformă din bufonerii ordinare, iar dramele în bufonerii lucruri. Într-un cuvânt, teatrul nostru nu e decât o păpușărie pretențioasă. Și într-adevăr, nici că poate fi altfel. Când amatorii se urcă pe scenă lipsiți de orice educație pregătitoare pentru cariera de artist, cum să intre rolul unui rege sau unui simplu gentilom, un biet scriitor de la eforie care n-a citit niciodată o istorisire și n-a luat lecții de declanare, neexistând de neași conservator. Și nu se chinuie să studieze caracteristicile personaje. Lipsa de modele
se plătește lei și nici în euro, că nu prea mă descurc cu ei. Puțină dragoste și e ok, oh. Și printre inimă plin și caut una pentru mine ca să dorm pe mea la schimb. Și parcă nu mai e timp și nici cuvinte să spun ceea ce simt. Tu urăște atât pot de tare, eu te voi iubi, fiindcă tot ce aud în timpane e vocea inimii, oh! Dacă mă vei supăra, mai dă-te-n dragostea mea, știi că te voi înjura, mai dă-te-n dragostea mea. Eu nu mă pot enerva, că știu cum e inima, așa că-ți mai zic ceva, mai dă-te-n dragostea mea. Dacă mă vei supăra, mai dă-te-n dragostea mea, știi că te voi înjura, mai dă-te-n dragostea mea. Eu nu mă pot enerva, că știu cum e inima, așa că-ți mai zic ceva, mai dă-te-n dragostea mea. Foarte fericit că vă întâlnesc, madama Finoi. Dar prin ce întâmplare ați venit aici, la Bulciorova, și că primul cu domnișoara Lăbuța, fiica dumneavoastră? Acum s-o sparg borcanul cu lipitori. Am primit o scrisoare în București de la vechea mea amică, Oana Chirița, care se întoarce din străinătate și mă rogă să viu să o primesc la Bulciorova. Șeluluța mea au venit numai decât ca să mă întovărășeze și să o îmbrățișeze mai curând pe ușa ei. Sau ușa ei. Da, asta ține. Asta este o șcubufloaie. O șcubufloaie! Doresc foarte mult să vă văd ușica, că e mai mult de un an de când am plecat. Pe mamele mele le-a lovit mania de a lume. Au fost în Constantinopol, în Egipt, în Atena și acum la Paris, Londra, Hamburg, de unde mi-a scris să le iau de la frontieră. Dar mi-e teamă că li s-au încheiat carierele tocmai aici, la Bulciorova. Ce fel? Oh, E bolnavă? Nu știu ce să spun, dar sunt foarte îngrijit. Soldații carantine le-au ridicat cu zile ca pe niște criminali și le-au ascuns în vagoanele carantine. în vagoane? Da, în niște vagoane părăsite, din tipul muscarelor. Ce grozăvie! Ce anarhie! Tatușică, îmi vine să plâng. M-am dus la vagonul unde închisese pe mamele mele, mă uit, caut, cercetez. În vagon nu era nimeni, iar mamele mele s-au făcut nevăzut. Cum se poate? Au fugit. Desigur, au spart ușile, ferestrele și au scăpat. Așa am crezut și eu, dar nu. Latele de la ferestre, zăvoarele și broșile erau întărite, zdrave, neatinse. S-au sublimat. Ce minune! Dar unde? Cum? Am căutat în toate părțile, fără să le dăm de unul. Ce s-a făcut pentru Dumnezeu? Spirit. Cam la vreo tonă de spirit. Am strigat, la omul mizerabil, dau cu bomba! Dau cu bomba! Băi, dau cu bomba! Dau cu bomba! Nu vă îngrijiți, nu vă îngrijiți. Coane sunt vii, sănătoase, zdravele și bunici. Precum le știți. Ce spui? Ce auzi? Dar mă rog, cine sunteți dumneavoastră? Dar eu sunt Flintic, Mițu Flintic, supranumit Micro, inspector sanitar. Ah, domnul Flintic, amicul nostru, cu icra, cu mezelurile, cu brânzeturile. Îmi pare bine că vă văd, domnule Flintic. Tu, binevoiește a-i explica. E simplu. Chipul ălelea se belește în bunga cu bani, în timp ce inima ăstuia se veștejește de nu pune lava pe firfirici. Da, aia asta cine-i? O șcubufloaie. Floaie. O șcubufloaie! Ah, Întâi, trebuie să știți că eu am avut norocirea să le scap pe cucoane din vagoanele carantinei. Dumneata, dar cum? Prin ce mijloc? Păi să vedeți, aveam chei. Ah, ești neprețuit, ca icra și mezelu. Bia, tatușică, ce bine îmi pare. Încă nu, de acum încep greutățile. Vai de greutățile lui când o pune mâna ălea pe el. Îi iese ochii ca la merg. Care greutăți? Am plănuit ca de aici de la gară să o turim la București. Bravo, Flintic, bună idee. În sfârșit, mamele mele au scăpat! Ideea era bună, dar imposibilă. De ce? Păi să vedeți, cucoanele au dispărut, s-au făcut nevăzute. Garda carantinei era îndoită, iar soldații au înconjurat tot cuprinsul carantinei. Iar noi eram cât paci să fim prinși. Ați auzit acele două lovituri de pușcă? Pam, pam! Asupra noastră. Le-a lovit? Nu a mai durat mult
și comedia era să se sfârșească în tragedie. Noroc că ne-am dupilat după niște locomotive. Cum dracu să fi dupilat ele după ceva mai mic ca ele? Mizerabili! Sunt în stare să moare oameni! Mamele mele, veniți să vă iau în brațe! Băi, dacă cutezați asemenea răpiți, băi, jur pe viața mea, vă jur că le voi arunca asupra voastră bombele mele explozibile și vă afară pe toți vă omor! Face anarhistul propăd! Ne vom pierde și pe noi și pe o mulțime de lume nevinovată. Da, măcar salvează situația! Vă rugăm, domnule Guliță, nu faceți asta nenorocire, să vă fie milă. Domnule Guliță, tremur. Iertați-mă, mă rog, dar în disperația mea, Doctorul Acid Feric e fanatic și nu-l sperie nicio amenințare. Această tendință de a vedea lumea o găsesc foarte nimerită, căci îmi pare de natură a ne depărta de trândăvia. Spune-ne dumneata, te rog. Am eu un plan. ce plan? Care plan? Asta e planul. Iată, vine speriată, nebuna cu ochii holbați, nebuna furiată, iată, vine laturi dați. Dați-i laturi că dau peste noi! Care zidul chinezesc! Liniște! Dar ce înseamnă asta tulburare? Nebunele, domnule, nebunele! Ce nebuni? Care nebuni? Chirițele, nebunele, chirițoarele! Mamele mele au nebunit? Da, domnule, cu coanele au nebunit, ascultă! Asta e planul. Înțeleg. Să ne vedeți, vă fac milă! Cu ochii rătăciți, cu părul desplătit, Jucând, cântând, râzând, te fac să râzi, fără să vrei. Vedetele mocofanilor de la Național! Victimele! vedetele mocofanilor de la Național, victimele. Dar ce este? Ce înseamnă asta emoție? Ce s-a întâmplat? Domnule doctor, au nebunit coanele, ascultă! Cum? Coanele au nemurit? Le-ați găsit? Nu, nu le-am găsit, domnule doctor, au venit singure, cu 3 ori în carantina, râzând, cântând, jucând, în grăsare de plâns. Dar cum? Ce fel? Hoi, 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 stăm cu toți la rând. Hoi, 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 totul va fi hoi curând. Hoi, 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 stăm cu toți la rând. Hoi, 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 totul va fi hoi curând. Hoi, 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 stăm cu toți la rând. Hoi, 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 totul va fi hoi curând. Hoi, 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 stăm cu toți la rând. Hoi, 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 totul va fi hoi curând. Eu sunt șună, blândă și naivă, 18 anișori, cu alți 60 pe deasupra, între noi fie vorba. Amorul, sărmanul meu bărbat, că rău l-am căciulat. Ha, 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 trist, trist. Coanele, dați-mi mâinile, să vă pipei pulsul. Pifă ești pulsul, dați iată-mi la vreo săptămână. Ai, iată-l, rămașul asasinul, vedeți foc, cadavre, sânge. Dar ce spune? Eram la cafeneaua verii când s-a întâmplat explozia și a rămas cu impresia. Mamă, eu sunt! El e Al-Qaidul! Ia camorezul meu, vino, vino, ba nu, fugi, tu ești prea rece, fugi. Cu coana că Este orașul meu, o polcă, amorașule, o polcă! cu coana Chiriță. Sărmanele femei, ce nenorocire! Trebuia să opresc flagelul, să nu intre în țară. Ei, măcar un flagel nu era așa de rău! Da, un flagel nu era rău deloc. Și pe toate le-a strâns pe mamele mele atâta privatoare, dar astăzi se leagă cu mine și plec la București. La București? La București? La București? La București? Dar Vârjarova ce are? O, București, cu magic nume ai fost și ești unic pe lume. De plăceri zău, ești o comoară și gândul meu la tine zboară, la București. Unii toți spun că pe căldură n-ai miros bun, dar sunt răi de gură. Alții bărfesc că în sân la tine mulți nebunesc cântând ca mine. Poftim la București, de vrei să te spoiești! Ha! Poftim la București, de vrei să te vedești! Nu, nici în București, cu neputință. Nu s-a împlinit încă
Belecile noastre sunt gata. Voi alege una, cea mai bună, și le voi pune acolo. Nu, domnule doctor, nu v-ați spre asta. Sunt gurița la Hristu. Nu vă siliți să folosesc bombele explozibile. A cui sparge alcaidul enormist pe toți? Domnule, nu amenința. Eu dispreț orice pericol și chiar moartea. Sunt doctor. Bine, domnule doctor, la inima dumneavoastră mă adresez. Trebuie să-i compătimești pe cei suferiți. Vă rugăm, domnule doctor, vă rugăm, lăsați-ne la București! Lăsați-le, domn doctor, la București! Lăsați-le, domn doctor, la București! Lasă-le voi la București! Fie, primesc să liberez pe coane. Îndată vă aduc certificatele de liberă ieșire. Ați reușit! Pe deplin. Eram sigur. Culiță, vin să te sărut! Acum, mamă, cunoști ardenta mea iubire pentru doamna Finoaia și decizia care am luat împreună cu noi ca să facem căsătoria noastră cu te vei întoarce din străinătate. Ce? Cum? Cum o cheamă? Cine-i asta? O afinoare! O ce? O afinoare! Știți că mi-ați promis, scumpa mea mică, că mi-i permite să fiu nora dumitare. Și vă rog. Dar pe noi ne-ați uitat? Cușico, fi și pentru noi mă bună. Ia ca frate, asta e chiar vorba aceea. Trăg, mărico, că ți-am des-o. Mamele mele, amica mea. Cușico. Coană Chiriță. Hei, fie, dar stai. Ginerii la genunchii cu coarelor. Uite așa, n-am să vă dau altceva decât tifla mea. Ce le dăm ani? Tiflă, oi, tiflă! Ba stai, unde-i săculețul meu cu parale? Acasă la mine? Le dau de zestre luguței? Să rămână. Vreau pensie, dacă ești asemănite, eu vreau pensie. Asta-i țară belșugată. Asta-i țară minunată. Unde-s mulți, cu mici, cu mari. Vor să fii pensionar. Mai lasă-le cu pensia! Iată certificatele prin care le eliberez pe coane din carantină. Poftim. Mulțumesc, domnule doctor. Asta e cea mai bună hârtie pe care ai scris-o. Mulțumesc, domnule doctor. Mulțumesc, domnule doctor. Poftim. Mulțumesc, domnule doctor. Mulțumesc. Mulțumesc, domnule doctor. Mulțumesc, domnule doctor. Mai și pensia? Mai lasă-mă cu pensia. Domnule doctor, să nu vă pară rău de bine ce l-ați făcut. Că dacă l-ați piciurul pe mamele mele închise până acum, Înnebuneam adevărat sau chiar era moarte? Mulțumește-i domnului Flintic că ne-a deschis vagonul. Vei fi dat în judecată pentru călcarea regulilor sanitare. Ce? Ce? Iar viol? Dați câte unul să rămână la toată lumea! Domnule doctor, eu de ieri chiar am depus pe biroul dumitare demisiunea mea. Astăzi nu mai sunt inspectorul microb. Sunt Flintic, Mițu Flintic, însărcinat cu fericirea domnișoarei Luluța, nevastă mea. Iartă, domnule doctor, iartă! iartă, domnule doctor, că dacă nu, ocupăm. Domnule doctor, fiți mila de mine și iartă pe plinticul meu. Ei, duceți-mă în plata domnului și lăsați-mă face. Ura, ura! Trăiască doctor Racit Feni! Cuconițelor drăguțe, vă sărut cele mânuțe și la dragii cuconași le pup ochii cei gingași. Ați văzut prostie mare, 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 ba chiar fleac. Apoi știți că din născare prostia nu are leac. Dăm din cap și dăm din gură, că poporul e plin de ură. Hai să ne legăm